Aș vrea să vă îndemn acum să deschidem împreună Scripturile în Epistola lui Pavel către Corinteni, capitolul 15. Vom citi de la versetul 12 la versetul 26, pagina 1125. Vă îndemn să vă ridicați pentru a cinsti cuvântul lui Dumnezeu. 1 Corinteni, capitolul 15, de la versetul 12 în continuare. Iar dacă se propovăduiește că Hristos a înviat din morți, cum zic unii dintre voi că nu este o înviere a morților? Dacă nu este o înviere a morților, nici Hristos n-a înviat. Și dacă n-a înviat Hristos, atunci propovăduirea noastră este zadarnică. Și zadarnică este și credința voastră. Ba încă noi suntem descoperiți și ca martori mincinoși a lui Dumnezeu, fiindcă am mărturisit despre Dumnezeu că El a înviat pe Hristos când nu L-a înviat, dacă este adevărat că morții nu învie. Căci dacă nu învie morții, nici Hristos n-a înviat. Și dacă n-a înviat Hristos, credința voastră este zadarnică, voi sunteți încă în păcatele voastre. Și, prin urmare, și cei ce au adormit în Hristos sunt pierduți. Dacă numai pentru viața aceasta ne-am pus nădejdea în Hristos, atunci suntem cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Dar acum, Hristos a înviat din morți pârga celor adormiți. Căci dacă moartea a venit prin om, tot prin om a venit și învierea morților. Și după cum toți mor în Adam, tot așa toți vor învia în Hristos, dar fiecare la rândul cetei lui. Hristos este cel dintâi rod, apoi la venirea lui, cei ce sunt ai lui Hristos. În urmă va veni sfârșitul, când El va da împărăția în mâinile lui Dumnezeu Tatăl, după ce va fi nimicit orice domnie, orice stăpânire și orice putere, căci trebuie ca El să împărățească până va pune pe toți vrăjmașii sub picioarele Lui. Vrăjmașul cel din urmă, care va fi nimicit, va fi moartea. Amin. Amin. Vă mulțumesc, vă rog să reocupați locul. Iubiți credincioși, dragi tineri și copii, doamnelor și domnilor, ne bucurăm în seara aceasta să fim în Biserica Smirna și din nou în atmosfera aceasta vrem să continuăm să-L slăvim pe Cel Preanalt, Dumnezeu Tatăl din Cer, care este și rămâne suveranul etern. El face tot ce vrea sus în cerul și jos pe pământ și are sub controlul Său toate evenimentele. Vrem în locul acesta cei prezenți, indiferent care este denominația religioasă, de unde veniți, să-L slăvim pe Hristosul care a înviat dintre cei morți. Aleluia. Și care este viu în vecii vecilor. Și vrem să onorăm din nou puterea Duhului Sfânt. Fiți binecuvântați de Domnul, cei care ați ales să fiți în casa Lui. Și doresc în această seară pe toți care prin prezența dumneavoastră ați venit să onorați Evanghelia, la final Domnul să vă onoreze pe toți cu mântuirea Lui. Amin. Vrem să ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu. Inițial m-am gândit să predic un alt pasaj din cartea Samuel, din Vechiul Testament, dar având în vedere situația prin care trece Biserica Smirna, situația din familia Rusu, pentru că noi am învățat să plângem cu cei ce plâng, să simțim cu cei ce trec prin nevoi. Domnul mi-a pus pe inimă în seara aceasta să vorbesc despre cel mai mare eveniment care a marcat istoria frământată a rasei umane, învierea lui Iisus Hristos dintre cei morți. Un eveniment de care se leagă mântuirea noastră, un eveniment de care se leagă învierea noastră și un eveniment de care se leagă veșnicia.
Cel mai mare eveniment ce-l proclamă creștinismul la ora actuală, chiar dacă unii îl contestă, îl neagă, este și rămâne învierea lui Iisus. Ne vom apropia peste puțină vreme de sărbătoarea aceasta, creștinii se vor saluta spunând Hristos a înviat, ceilalți vor răspunde adevărat a înviat, dar vă spun, dragi creștini, nu-i suficient atât. Învierea aceasta trebuie să aibă un impact pentru viețile noastre și în mod special, învierea lui Hristos trebuie să producă în viețile noastre câteva schimbări. Dacă până în seara aceasta, la fiecare sărbătoare a Paștelor, ai spus Hristos a înviat, sau ai răspuns adevărat a înviat, dar viața ta n-a cunoscut nicio schimbare, eu vreau să spun, încă nu te califici pentru cer, încă nu te califici pentru mântuirea lui Dumnezeu și consider că venirea ta în locul acesta este binevenită, pentru că Dumnezeu dorește mântuirea tuturor. Amin. Și vrea tuturor la final să ne dea viața veșnică, slăvit să fie El. Amin. Prima schimbare ce o face învierea lui Hristos în viețile credincioșilor, este schimbarea așteptărilor noastre. Învierea lui Hristos, dragi creștini, ne schimbă așteptările. Iată ce s-a întâmplat în dimineața slăvitei învierii. Cuvântul Scripturii ne spune că niște femei purtau în mâinile lor niște miresme și evanghelistul Marcu ne spune că se deplasau spre locul acela, spre mormântul unde fusese așezat trupul lui Iisus. Sigur, femeile acestea așteptau să găsească mormântul așa cum l-au lăsat. Ele au participat la mormântarea învățătorului lor. Au văzut momentul când Iosif din Arimateea și Nicodim au așezat trupul acela în mormânt. Au văzut cum a fost rostogolită piatra aceea grea la intrarea în mormânt. Femeile acestea au plecat dis de dimineață pe când era încă întuneric și au vrut să facă ceva frumos pentru trupul mort, inert, fără viață a învățătorului de care se legau atâtea amintiri frumoase. Un gest frumos. Eu aș vrea să vă spun, femeile așteptau să găsească trupul mort al lui Iisus acolo. Dar surpriză! Învierea Domnului ne schimbă așteptările, dragi creștini. Iată ce ne spune evanghelistul Marcu, capitolul 16, versetul 1. După ce a trecut ziua sabatului, Maria Magdalena, Maria mama lui Iacov și Salome au cumpărat miresme ca să se ducă să ungă trupul lui Iisus. În ziua dintâi a săptămânii s-au dus la mormânt dis de dimineață pe când răsărea soarele. Femeile ziceau una către alta, cine ne va prăvăli piatra de la ușa mormântului? Noi știm ce găsim acolo. Și când și-au ridicat ochii, au văzut că piatra care era foarte mare fusese prăvălită. Piatra n-au dat-o la o parte femeile. Au intrat în mormânt, au văzut un tinerel șezând la dreapta, îmbrăcat într-un veșmânt alb și s-au înspăimântat. Învierea schimbă așteptările. El le-a zis, nu vă înspăimântați, căutați pe Iisus din Nazaret care a fost răstignit. A înviat, nu este aici, iată locul unde îl puseseră. Învierea Domnului Iisus ne schimbă așteptările. Iată, femeile au găsit un mormânt gol. Pentru cei care credem în învierea Lui, vreau să vă spun, noi credem că învierea ne schimbă așteptările. Amin. Nu se mulțumesc credincioșii din Biserica Smirna cu un mormânt în cimitirul unde vom merge în seara aceasta.
Noi credem că învierea ne schimbă așteptările. Dacă mormântul lui Iisus a fost gol, noi credem că și mormintele noastre vor fi goale. Noi credem că și mormântul sorei Mariana, unde va fi așezat trupul ei, într-o zi va fi gol. De ce? Că învierea lui Iisus ne schimbă așteptările. Până atunci plângem, până atunci vărsăm lacrimi. Până atunci inimile sunt zdrobite la despărțirea de cei dragi. Dar învierea lui Iisus ne schimbă așteptările. Eu cred într-o zi când vor învia toți cei care au adormit în Hristos. Voi credeți aceasta? Dacă nu credem în învierea lui Iisus, Pavel zice, credința voastră e zadarnică. Propovăduirea voastră, evanghelizările ce le faceți, e zadarnică. Voi sunteți încă în păcatele voastre și cei ce au adormit ar fi pierduți. Dar noi spunem nu. Noi în seara asta declarăm cu o credință în procentaj de 100% că Hristosul cel slujim este viu în vecii vecilor. A înviat. Și învierea lui ne schimbă așteptările. Într-o zi mormintele vor fi goale. Pune, Doamne, în inimile noastre această credință. În seara aceasta, chiar acum, ascultam mărturia unui frate păstor care mărturisea cu lacrimi în ochi într-o duminică dimineață. M-am dus spre casa de rugăciune. Eram la intrarea în biserică și la un moment dat a venit la mine o mamă și avea lângă ea doi copii. S-a uitat mama aceasta în ochii mei și a zis, frate păstor, acordați-mi câteva minute, vreau să vă spun ceva. O lucrare ce se petrece în familia mea, care produce lacrimi și durere. Uitați-vă la copiii aceștia care sunt lângă mine. Ei vor rămâne orfani, medicii mi-au pus diagnosticul de certitudine, cancer hepatic în metastază. Mi-au dat 3 luni de viață, soțul meu nu este credincios. Realizez că după plecarea mea din lumea aceasta, în casa noastră nu se va mai ruga nimeni. Spuneți-mi, frate păstor, ce să spun Domnului la întâlnirea cu el pe tărâmul celălalt al veșniciei, când îl voi vedea față în față. Și fratele a zis, soră, să-i spui Domnului ce a zis altă dată profetul Isaia, acesta-i Domnul care m-a mântuit, acesta-i Domnul în care m-am încrezut. A urmat o perioadă de suferință. Fratele a vizitat familia. Vreau să vă spun, dragii mei, sora aceasta, când era pe patul de suferință, a avut din partea lui Dumnezeu o revelație într-un miez de noapte, că Dumnezeul care noi îl slujim poate să ne mângâie când este cel mai greu. Sora aceasta a văzut o scară albă care pleca de la pământ spre cer, iar ea a început să urce pe ea treaptă cu treaptă. La un moment dat trebuia să urce încă 3 trepte. Era perioada finală a suferinței ei, au mai fost 3 săptămâni de viață. Dar înainte de a pleca la cele veșnice, a avut un cuvânt pentru copii și le-a spus copiii, mama va pleca, dar vă spun că despărțirea noastră nu va fi pentru totdeauna. Există o zi când familiile noastre vor fi reconstituite, pentru că Hristos a înviat din morți și vom învia și noi copiii. Și mama a zis, într-o zi, când Hristos se va întoarce cu glorie pe nori, va fi cea mai mare sărbătoare, copiii vom fi iar împreună. Și mama a plecat. În mormântare a fost cu lacrimi, cum probabil va fi și mormântarea sorei Mariana la Dumbrăvița. A urmat o săptămână de evanghelizare, spunea fratele păstor, într-o seară de evanghelizare pe prima bancă, era băiatul mai mare al sorei cu numele Ionică. În tot timpul slujbei copilul acesta a plâns. Mesajul care s-a transmis de la amvon a fost cu privire la venirea glorioasă a lui Iisus Hristos pe norii cerului. Și fratele a predicat și a spus, venirea lui Iisus este foarte aproape, este foarte aproape. Spunea fratele, am promis mamei înainte de plecare că atunci când mă voi ruga pentru copiii mei, mă voi ruga și pentru copiii ei.
Când voi vedea copiii la biserică, îi voi mângâia pe creșteri. Simțeam că nu rezist. Aș fi vrut să mă ridic de după amvon, să mă duc la copil, să-l mânghii pe crește, să suplinesc pentru câteva momente rolul mamei care a plecat. La finalul slujbei m-am apropiat de acest băiat și l-am întrebat: Ionică, de ce ai plâns tu în seara asta? Și el a zis: frate păstor, voi ați predicat de acolo de la masă că nu este mult și Hristos se întoarce. Și mama ne-a zis că atunci vom fi din nou împreună. Eu vreau să vă întreb, mai este mult până vine Iisus? Învierea lui Hristos ne schimbă așteptările. Dar vreau să vă spun, dragii mei, învierea aceasta ne schimbă și stările sufletești. Aleluia. Ce cuvinte am putea să folosim noi pentru un tată greu încercat? Ce cuvinte am putea să folosim noi ca și mesageri pentru o mamă zdrobită de durere care își petrece soțul pe ultimul drum și este cu inima frântă și îndoliată? Ce cântări ar putea să cânte corul din Smirna în seara asta la capelă să mângâie pe fratele Doru? Suntem insuficienți și slabi, dar învierea lui Hristos ne schimbă nu doar așteptările, ne poate schimba și stările sufletești. Aleluia. Ne-am legat viața de învierea Lui. Iată ce s-a întâmplat în dimineața slăvitei învierii. O femeie care era tristă, ce stare sufletească, spune Evanghelistul Ioan, capitolul 20, versetul 11. Dar Maria ședea afară lângă mormânt și plângea. Era normal să plângă? După învățătorul acela care de atâtea ori l-a văzut făcând minuni, care a înviat morții, iar el a trebuit să coboare în mormântul rece al lui Iosif din Arimatea, stătea acolo și plângea. Cine poate să-i schimbe starea sufletească acestei femei? Ce cuvinte puteau să o mângâie? Iată că niciun înger care a venit din cer în grădina mormântului n-a putut o mângâia. Și Scriptura ne spune: pe când plângea, s-a plecat să se uite în mormânt și a văzut doi îngeri în alb, șezând în locul unde fusese culcat trupul lui Iisus, unul la cap și altul la picioare. Femeie, i-au zis ei, pentru ce plângi? De ce ai starea aceasta sufletească? De ce ești prăbușită în inima ta? Pentru ce plângi? Credeți că Domnul e interesat de noi când plângem? Știi că Domnul nu trece nepăsător pe lângă necazul tău, pe lângă suferința ta? Știe când în casa ta e durere, e boală, ba mai mult știe când în casa ta e deces? Știe totul despre noi. E interesat de starea noastră sufletească. Un înger o întreabă pe femeie: pentru ce plângi? Ea le-a răspuns: pentru că au luat pe Domnul meu și nu știu unde l-au pus. După ce a zis aceste vorbe, s-a întors și a văzut pe Iisus stând acolo în picioare, dar nu știa că Iisus. Imaginați-vă momentul acela. Priviți-o pe femeia aceasta care este interogată de un înger venit din cer, de o ființă angelică ce stă de vorbă cu ea, îi pune o întrebare și o întreabă: pentru ce plângi, Marie? Și uitați-vă ce gest are femeia aceasta. După ce stă de vorbă cu îngerul, zice Evanghelistul Ioan, după aceste vorbe s-a întors. Foarte curios gestul ei. Niciun înger din cer n-a putut să o mângâie. Pe femeia aceasta n-au interesat-o nici îngeri, nici serafimi, nici arhanghelii. În inima ei era dorul după învățătorul, era dorul după Iisus. Femeia se întoarce. Adică să stea de vorbă cu tine un înger, să-ți pună întrebări, să vorbească cu tine și tu la un moment dat să te întorci. Eu nu știu dacă vreodată ai avut posibilitatea să vezi vreun înger, poate în vis. Eu n-am văzut niciodată un înger, aș vrea să văd un înger. Dar dacă aș vedea un înger în fața mea, l-aș privi cu luarea minte, l-aș asculta. Iată ce face Maria. Când ea vede îngerul ce stă de vorbă cu ea, se întoarce. Curios gest. Nici îngerul nu te poate mângâia prin întristările prin care treci. Pentru ce plângi, femeie? Se întoarce și îl vede acolo în picioare pe Iisus, dar nu știa că este Iisus. Femeie, i-a zis Iisus, de ce plângi? Pe cine cauți?
Corpul Domnului Iisus după înviere a fost un corp cosmic de slavă. Femeia nu-l cunoaște la prima vedere și Domnul trebuie să facă încă un gest pentru ea, să o strige pe nume. Știți cât de bun este Domnul cu noi? Dacă nu-l cunoaștem prima dată, la prima întâlnire cu el, el vrea să folosească și a doua metodă cu noi. Ne strigă pe nume. Dacă nici atunci nu-l cunoști, atunci înseamnă că nu prezinți interes pentru mântuirea lui, nu prezinți interes pentru viață veșnică, dacă nici atunci când te strigă pe nume. Și în seara asta vreau să-ți aduc o veste bună. Prieten, călător cu pasul grăbit și rece, care ai venit aici, Domnul vrea să te mai strige odată pe nume. Aleluia. Pe Maria în grădina mormântului a strigat-o pe nume. Iisus i-a zis, Marie! Marie! Ea s-a întors și a zis în evrește, Rabuni, adică învățătorule. Eu vocea asta am mai auzit-o cândva. Glasul acesta l-am auzit și cu o altă împrejurare. Înseamnă că acesta e Hristosul cel înviat. Când Domnul le strigă pe nume, vrea să-L cunoaștem, dragi creștini. Amin. Și vrea să ne schimbe stările sufletești. Este în măsură să o facă? Este în măsură să o facă. Hristosul cel înviat ne schimbă așteptările. Mormântului gol vine să ne comunice că într-o zi vom învia și noi și că mormintele noastre vor fi goale. Și învierea lui Hristos vine să ne schimbe stările sufletești. Domnul a schimbat starea sufletească acestei femei. Ce n-a reușit să facă îngerul care a venit lângă ea, a reușit să facă Iisus. Iată ce ne spune versetul 18. Maria Magdalena s-a dus și a vestit ucenicilor, nu numai că a văzut mormântul gol. A mers să spune că a văzut pe Domnul și că i-a spus aceste lucruri, că Hristosul ei este viu. Starea ei sufletească s-a schimbat dintr-o dată. Și în câte împrejurări Domnul Iisus a dovedit că poate schimba stările sufletești. Vă amintesc o altă situație în Evanghelia după Luca, în capitolul 7, versetul 11. Ne este prezentată o situație tristă ce s-a petrecut într-o cetate evreiască numită Nain. Nain în traducere înseamnă pășune verde, frumusețe. Dar vedeți, viața aceasta pe pământ nu înseamnă numai frumusețe, înseamnă și necaz. Cetatea Nain era îmbrăcată în doliu, era un serviciu funebru, se mormânta în ziua aceea Nain un tinerel, nu știm vârsta care o avea tânărul acesta, dar Scriptura ne spune că în ziua aceea, când în cetatea Nain era durere, era tristețe, inima unei mame era sfâșiată de durere, a venit cel care poate schimba stările sufletești, a venit Hristosul lui Dumnezeu. Ce bine că acest Iisus să fie lângă tine când treci prin probleme. Iată ce ne spune evanghelistul Luca. În ziua următoare, credeți că este o zi următoare? E o zi următoare care o așteptăm. Mereu Hristos ne îndreaptă privirea spre ziua următoare, spre mâinile acela veșnic unde vrem să ajungem. Iisus se ducea într-o cetate numită Nain. Împreună cu el, zice doctorul Luca, mergeau ucenicii lui și mult norod. Și eu zic, să meargă și Timișoara după el. Și iată ce se întâmplă acolo. Când s-a apropiat de poarta cetății, iată că duceau la groapă pe un mort, singurul fiu al maicii lui, care era văduvă. Și cu ea era o mulțime de oameni din cetate. Eu când citesc pasajul acesta și înțeleg că lângă racla aceea, lângă sicriul acela era o mamă văduvă, înțeleg că femeia aceasta a mai îmbrăcat încă o dată haina de doliu. Atunci când și-a condus spre cimitir soțul foarte devreme, avea încă un copil, un adolescent în creștere și acum moare și el. Vă imaginați dumneavoastră ce stare sufletească avea mama aceea? Credeți că mulțimea din Nain care au venit la mormântare au putut să-i schimbe starea sufletească? Au venit să plângă cu el, au venit să plângă cu mama aceasta, să verse lacrimi și e bine să fim alături de cei care trec prin încercări. Și zic, Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin. Dar trebuia să vină Iisus să-i schimbe starea sufletească. Iată ce ne spune Scriptura. Cu ea era o mulțime de oameni din cetate. Domnul când a văzut-o, ne vede Domnul când suntem încercați.
Domnul, când a văzut-o, i s-a făcut milă de ea și i-a zis, nu plânge, nu plânge. Putea să zică mama, nu-i normal să-mi ceri așa ceva. După ce mi-am îngropat soțul acum în racla asta, învățătorule care a venit împreună cu ucenicii, acum îmi duc la groapă pe unicul meu fiu, speranța pentru anii bătrâneții, dar nu-i normal să-mi spui să nu plâng, e normal să vărs lacrimi. Nu plânge, nu plânge, femeie. A venit momentul în această zi să-ți schimbi întristarea în bucurie, că lângă tine este viața. Aleluia. Nu mai plânge, femeie. Cum să nu plâng, Doamne? Inima e sfâșiată, e îndurerată, mă uit în rac la aceasta. Copilul îl aduc la cimitir, groapa-i pregătită, învățătorule. Nu mai plânge, femeie. Hristos poate să ne schimbe stările sufletești. El nu vine doar să spună o vorbă, cum spunem noi. El are puterea să schimbe starea sufletească. Uitați-vă ce ne spune Scriptura. Apoi s-a apropiat și s-a atins de raclă. Cei ce o duceau s-au oprit. El a zis. Eu n-am venit în Ain astăzi să spun numai unei mame nu plânge, ci am venit să vorbesc și cu cel din Sicriu, cu cel care este mort. Știți că Domnul într-o zi va vorbi cu cei morți? Și așa cum a zis tinerelul acolo și a zis, tinerelule, scoală-te-ți bun! Mortul așezut în capul oaselor și a început să vorbească, Iisus l-a dat înapoi maicii lui. Ce-a fost în ziua aceea Nain? Vă puteți explica? Groapa era pregătită, ce-o fi făcut cei din administrație? Care probabil au eliberat certificatul de deces și au scris în dreptul acelui tânăr decedat. Ce s-a întâmplat în cetatea Nain? Probabil au eliberat un certificat de înviere. Aveau așa ceva? Nu știm. Dar eu știu că Hristos în Nain a schimbat starea sufletească a unei mame și a zis, mamă, ia fiul și du-te înapoi acasă. Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos! A unit Domnul gloatele prin actul învierii. N-au mai mers la cimitir? Cel mort se unește cu gloatele, cu cei vii și se întoarce înapoi acasă. Credeți că vine o zi când așa va face Hristos la înviere? Va uni gloatele prin actul învierii. Îi va uni pe cei care sunt în morminte, pe cei care i-am așezat în groapa rece. Și dacă unii vor fi în viață de aici, nu știu. Și pe ei Domnul îi va schimba la clipeala ochiului. Unește gloatele prin actul învierii. Și în ziua aceea îl vom întâmpina pe nori. Aleluia! Învierea lui Hristos ne schimbă nu doar așteptările, ne schimbă și stările sufletești. Uitați-vă, dragii mei, Scriptura ne spune că într-o familie, tatăl era fruntaș al sinagogii. Era o familie pe care părinții o iubeau foarte mult pe fetița lor, o fetiță de 12 ani. Și copilul acesta trăgea să moară și evanghelistul Marcu ne prezintă întâmplarea aceasta și Scriptura ne spune că Iair, fruntașul sinagogii, l-a chemat pe Iisus să vină în casa lui. Binecuvântată-i ziua când Iisus intră în casele noastre. Iată ce rugăciune face omul acesta. Deschideți împreună cu mine în Evanghelia după Marcu, în capitolul 5. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune de la versetul 21. După ce a trecut Iisus iarăși de cealaltă parte cu corabia, s-au adunat mult norod în jurul lui, el stătea lângă mare. Atunci a venit unul din fruntașii sinagogii numit Iair. Cum l-a văzut fruntașul, s-a aruncat la picioarele lui și a făcut următoarea rugăminte stăruitoare. Prezintă situația din casa lui. Fetița mea trage să moară. Rogu-te, vino de-ți pune mâinile peste ea, ca să se facă sănătoasă și să trăiască. Și Iisus a plecat împreună cu el și după el mergea mult norod și îl îmbulzea. Dar la un moment dat o femeie bolnavă de 12 ani îl oprește din drum să-i prezinte situația vieții ei. Și femeia asta a zis, dacă aș putea să mă ating de poala hainelui, am să mă vindec. Și Domnul se oprește din drum și se ocupă de femeia aceasta. Știți ce se întâmplă în casa lui Iair? În casa lui Iair criza devine și mai mare pentru că fetița de 12 ani moare. Iisus se întârzie pe drum
Și fetița aceea moare. Și casa lui Iair este în doliu, este în durere. Iair așteaptă după Domnul, care se ocupă de o femeie bolnavă în stradă. Domnul nu se grăbește și ajunge în casa lui. Și iată, lacrimile au început să fie vărsate în casa lui Iair. S-au adunat vecinii, s-au adunat consătenii să plângă cu cei îndoliați. Cine le schimbă starea sufletească? Cine poate să-i mângâie în întristarea lor? Este cineva? Da, este cineva. E învățătorul care stă în stradă și mai face vindecări. El vrea să vină și în casa ta, Iair. Dar ce poate să mai facă Iisus dacă fetița a murit? Dacă trupul ei e fără viață, ce să mai facă Iisus? Mai poate să facă Iisus ceva? Dacă noi în moarte nu mai putem să facem nimic, pentru El e o posibilitate de a lucra, glorie Lui. Vine o delegație din partea familiei lui Iair și îi spune așa, iată ce spune cuvântul lui Dumnezeu în versetul 35. Pe când vorbea el încă, iată că vin niște oameni de la fruntașul sinagogii care îi spun, fetița ta a murit. Pentru ce mai superi pe învățătorul? Mai are rost să-l aduci în casa ta? Ce să mai facă Iisus? Și acum priviți-l pe cel care poate schimba stările sufletești. Și mă rog să o facă și în seara asta. Nu știu care e starea ta sufletească. Poate ai venit la evanghelizare și ești trist. Ai o boală, o suferință în corpul tău. Aici e prezent Iisus care îți poate schimba starea ta sufletească. Poate vergi lacrimi că ai pierdut pe cineva drag și te simți singur. Aici e Iisus care schimbă starea ta sufletească. Iată ce a făcut cu Iair. Dar Iisus, fără să țină seama de cuvintele acestea, a zis fruntașului sinagogii, nu te teme, crede numai. Și n-a îngăduit nimănui să-l însoțească, afară de Petru, Iacov și Ioan, fratele lui Iacov. Ucenicii preferați al lui Iisus pleacă și ei la casa lui Iair. Și Scriptura ne spune, au ajuns la casa fruntașului sinagogii. Acolo Iisus a văzut o zarvă și pe unii care plângeau și se tânguiau mult. Acolo era tristețe. A intrat în lăuntru și le-a zis, pentru ce faceți atâta zarvă și pentru ce plângeți? Copila n-a murit, ci doarme. Ei își băteau joc de el. Vă imaginați oamenii aceștia care până în momentul acela când Iisus a venit la casa lui Iair, au venit acolo să plângă, să verse lacrimi, să compătimească pe cei întristați. Și dintr-o dată, când apare Iisus, oamenii ăștia se întorc la 180 de grade și încep să-și bată joc de Fiul lui Dumnezeu. Interesant gestul lor. În loc să spună, bine ai venit Iisus, că am auzit despre tine că faci învieri, ei au început să-și bată joc. Iisus a venit să le spună, fetița n-a murit, ci doarme. Adică noi nu știm cum arată un mort. Și el vine cu teoria lui, fetița n-a murit, ci doarme. Noi am văzut, corpul ei nu mai are viață, fetița a murit. Eu vreau să vă întreb, batjocoritorii de aici au văzut minunea învierii? Credeți că au văzut-o? Nu. Cei care își bat joc de Iisus astăzi nu vor avea parte de învierea dreptilor. Poartă-te frumos cu Fiul lui Dumnezeu ca să ai parte de învierea celor drepți. Iată ce face Iisus. Vine acolo și zice Scriptura atunci, după ce i-a scos afară pe toți, a luat cu el pe tatăl copilei, pe mama ei, dar prima dată i-a scos afară pe batjocoritori. Batjocoritorii nu văd actul învierii. Și pe cei ce-l însoțiseră și a intrat acolo unde zăcea copila, a apucat-o de mână și a zis, Talita cumi, care tălmăcit înseamnă fetițo, scoală-te zic. Poate Hristos să schimbe stările sufletești? Poate. Îndată fetița s-a sculat și a început să umble, căci era de 12 ani. Ei au rămas încremeniți. Iisus le-a poruncit cu tărie să nu știe nimeni lucrul acesta și a zis să dea mâncare fetiței, că după ce înviem cu Hristos la o viață nouă, dragi creștini, trebuie să și mâncăm. Și mâncarea noastră este cuvântul lui Dumnezeu. Bine ați făcut că ați venit la evanghelizare. Cei care ați înviat cu Hristos la o viață nouă, astăzi ați venit să stați la masă cu El, să mâncați din cuvântul său,
Să spunem și noi ca psalmistul, strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta, pentru că vreau să trăiesc o veșnicie cu tine, Doamne. Ajută-ne, Doamne, la aceasta. Ce face învierea lui Hristos? Învierea lui Hristos ne schimbă așteptările și apoi să nu uităm, dragi creștini, învierea Domnului ne schimbă și stările sufletești. A schimbat starea sufletească a Mariei, a schimbat starea sufletească a mamei din Nain, a schimbat starea sufletească din familia lui Iair și vă mai dau un exemplu. Uitați-vă ce s-a întâmplat în Betania, când un prieten de-a Domnului Iisus Hristos a murit. Lazar era prietenul lui Iisus? Poate se întreabă cineva în seara asta, dar și prietenii lui Iisus trebuie să moară și ei trebuie să moară. Dar și cei credincioși trebuie să treacă prin moarte. Poate cineva o să se întrebe în seara asta și știu că vor fi întrebări. De ce nu s-a vindecat sora Mariana dacă v-a rugat? De ce n-a intervenit Dumnezeu să-i mai dea viață? Dar ce nu putea Dumnezeu să intervine să o vindece? Că atâtea vindecări a făcut Domnul între noi. Putea! Vreau să vă spun, dragii mei, și prietenii Domnului trec prin moarte. Familia din Betania era iubită de Domnul. Evanghelistul Ioan ne spune că Domnul iubea pe Marta, iubea pe Maria și iubea și pe Lazar. Știți ce se întâmplă într-o zi? În casa aceea unde Domnul a intrat de atâtea ori, în casa aceea unde Domnul s-a odihnit, nu știu ce condiții erau. Poate Domnul a servit masa cu cei trei orfani din Betania. Acolo Domnul se simțea bine. Poate jos pe o rogojină dormea, sorbea ciorba aceea, lintea aceea și se complăcea cu viața umilă a celor trei. Și într-o zi, Domnul a plecat din Betania, nu mai era în Betania, și Lazar, prietenul lui, se îmbolnăvește grav. Se îmbolnăvește grav. Și surorile au trimis să-i aducă vestea. Merge și spune-ți-i învățătorului din Nazaret. Acela pe care îl iubești, Iisuse, Lazar din Betania, este grav bolnav. Vino până nu-i târziu. Și Domnul nu vine în Betania. Domnul întârzie. Și stau și mă întreb în seara aceasta, de ce n-ai venit în Betania, Doamne, când Lazar era bolnav? Că doar era prietenul tău. De ce, Doamne? Ce explicație ne dai la gestul tău? Mai stai la evangelizare și Lazar moare. Uitați-vă, surorile au trimis să-i spună lui Iisus, Doamne, iată că acela pe care îl iubești este bolnav. Dar Iisus când a auzit vestea aceasta, știi că Domnul știe când ești bolnav, când treci prin necaz, prin durere? Priviți-l pe Domnul care dă detalii despre boala lui Lazar. Iisus a zis, boala aceasta nu este spre moarte. Adică nu-i spre ocară, spre decepție, ci este spre slava lui Dumnezeu. Pentru ca Fiul lui Dumnezeu să fie proslăvit prin ea. Ce să-i spunem lui Lazar, Doamne? Merge și transmiteți-i lui Lazar acasă, care stă pe patul de suferință, că boala lui nu-i spre moarte, ci este spre slava lui Dumnezeu. Și curios, Lazar moare. Oare n-a avut Lazar semne de întrebări? Poate o fi zis Lazar, oare să fie Hristos acela care se pretinde? Oare n-a zis Lazar, de atâtea ori te-am primit în casa mea, Doamne, aici ai avut masa, aici ai avut hotelul, odată în viață te-am chemat și n-ai vrut să vii. De ce n-ai venit, Doamne? Lazar se zbătea între viață și moarte pe pat și se uita la ușă când se deschide. Veneau prieteni din Betania să-l compătimească, să plângă în familie. Să-i spună o vorbă, dar fața aceea salvatoare n-a apărut. Stătea Lazar cu ochii pe ușă să vadă, oare nu vine Iisus? Oare nu vine să se atingă de mine, să-mi dea vindecare, să-mi dea viață? Și Iisus nu vine și Lazar moare. Și Domnul lasă să moară. De ce, Doamne? Și prietenii tăi și cei din familia ta trebuie să moară? Nu poți să intervii pentru ei când sunt bolnavi. Iată vine Domnul să ne spună, de ce a murit Lazar? Și poate vă întrebați și în seara asta, de ce a murit Mariana? De ce? Știți că Domnul are o explicație pentru noi? Uitați-vă ce ne spune Scriptura. Deci când a auzit că Lazar este bolnav, a mai zăbovit două zile în locul acela în care era
Și în urmă a zis ucenicilor, haidem să ne toarcem în Iudeia. Învățătorul i-au zis ucenicii, acum de curând căutau iudeii să te ucidă cu pietre și te întorci în Iudeia? Iisus a răspuns, nu sunt 12 ceasuri în zi? Dacă umblă cineva ziua, nu se poticnește, pentru că vede lumina lumii acesteia, dar dacă umblă noaptea, se poticnește, pentru că n-are lumina în el. După aceste vorbe le-a zis, Lazar, prietenul nostru doarme, dar mă duc să-l trezesc din somn. Ucenicii i-au zis, Doamne, păi dacă doarme, are să se facă bine, că doar somnul este curant. Și poate după somnul ăsta și după noaptea asta, Lazar o să se vindece și o să-l întâlnim din nou. Știți că ucenicii n-au înțeles despre ce somn vorbea Iisus? Că de fapt pentru cei credincioși moartea este doar o adormire vremelnică? Vine Domnul să le vorbească pe limbajul lor și zice Scriptura, Iisus vorbise despre moartea lui, dar ei credeau că vorbește despre odihna căpătată prin somn. Atunci Iisus le-a spus pe față, vă vorbesc pe limbajul vostru, să mă înțelegeți bine. Lazar a murit. Și? De ce a murit, Doamne? Nu cumva te contraziști tu în predica ta? Că nu de mult când au venit mesagerii din casa lui Lazar, ai spus că boala lui nu-i spre moarte? Și acum vii să ne spui că Lazar a murit? Uitați-vă ce zice Domnul. Versetul 15. De ce mor uneori cei credincioși? Și mă bucur că n-am fost acolo. De ce? Pentru ca voi să credeți. Înțelegeți de ce uneori Domnul sacrifică o mamă și lasă în urmă copiii? Vă spuneam că înainte de a veni spre dumneavoastră am participat la un privechi, la un tânăr de 16 ani. Nu de mult în biserica Emanuel Suceava, o tânără de 17 ani, blocaj renal. De ce? Evenimentele acestea sunt evangelizări pe care nu le organizăm din vreme. Dar adună oameni care vin din Timișoara, vin din Suceava, oameni care se întâlnesc cu Evanghelia. Poate vă întrebați, de ce a murit Mariana? De ce? Nu puteai să intervii? Vine Domnul să ne spună în seara asta, pentru ca voi să credeți. Poate mai există oameni nemântuiți în Timișoara cu ocazia acestei înmormântări. Domnul vrea să-i determine să creadă că El este Fiul lui Dumnezeu, că El este mântuirea, că El este viața. Slăvit să fie El! Are Domnul un plan pe care noi nu-L înțelegem. Am văzut situații când la mormântare Dumnezeu a vorbit unei familii cum n-a reușit să vorbească într-o viață întreagă. Am auzit copiii care au mormântat mama și au zis, ce bun a fost! Și cât o trăit, i-o făcut numai viața amară. Dar înainte să o dea în groapă, au zis, de astăzi înainte ne pocăim și noi, că vrem să ne întâlnim cu mama care a plecat. De ce, Doamne? De ce pleacă mame tinere? De ce pleacă tați? De ce familii ruinate? De ce copii orfani? De ce? Pentru ca voi să credeți. Să aducă Domnul un rod binecuvântat. Și cu mormântarea aceasta, dacă a plecat Mariana, să fie cineva care să ia locul în biserica din Smirna. N-ai vrea să fii tu, care în seara asta ești la evanghelizare, pe care Domnul te-a chemat în repetate rânduri și ți-a vorbit și i-ai întors spatele. Și noi spunem într-o cântare, când glasul lui te cheamă azi, iubitul meu, ascultă. Primește al iertării har, că vina ta e multă și va veni un ceas amar, o vreme de obidă, că în ușa Sfântului Său har pe veci o să se închidă. Iar tu vei rămânea pe veci în focul de afară, în nesfârșit amar să treci a vecilor povară. Dar chinul cel mai greu și amar va fi încredințarea că a fost și pentru tine har, dar e respins chemarea. A fost o seară de evanghelizare la Smirna când Domnul te-a chemat. A fost o mormântare când ți-a vorbit și ai stat departe și ai refuzat chemarea. Fie seara asta o seară de mântuire pentru tine. Aleluia. Ți-ai înfipt rădăcinile așa de mult în pământ și te gândești că de aici nu mai pleci niciodată. Moartea poate veni și la tine. Te poate lua prin surprindere, poți pleca când te gândești foarte puțin sau nu te gândești deloc.
Nu crezi că e cazul să te pocăiești și tu? Hristosul cel înviat ne schimbă așteptările. Așteptăm o zi când mormintele vor fi goale. Dar eu cred că Hristosul cel înviat ne schimbă și stările sufletești. Și în Betania a făcut-o. Așa de mult plângeau surorile lui Lazar când Iisus a venit în Betania. Marta i-a zis, Doamne, dacă ai fi fost aici, n-ar fi murit fratele meu. Dar și acum știu că orice vei cere de la Dumnezeu, îți va da Dumnezeu. Și Iisus i-a zis, fratele tău va învia. Știu, i-a răspuns Marta, că va învia, știi când? La înviere, în ziua de apoi. Și îl ia pe Domnul și îl aruncă departe, tocmai în ziua de apoi. Adică erai bun cu câteva zile în urmă, dacă erai în casă, Lazar nu murea. Și ai să fii bun, Doamne, și la învierea morților, când o să învieze toți morții. Dar azi nu mai ești bun de nimic? Și vine Domnul să corecteze credința din inima Martei și îi spune așa, asta vrea să facă și cu tine chiar acum. Nu o credință la trecut și niciuna la viitor, ci o credință la prezent. Iisus i-a zis, versetul 25, eu sunt, indicativ prezent, eu sunt. Învierea și viața și cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Crezi tu, Marta, lucrul ăsta? Cum? Astăzi, Doamne? Astăzi? Unde l-a spus? Ne ducem la grota, la peștera din Betania, vizităm groapa aceea. Unde l-a spus? Și îl văd pe Iisus la groapa aceea, unde l-au așezat pe Lazar. Nu l-au ținut multă vreme în casă, că nu-i gheață acolo. Și ajunge Fiul lui Dumnezeu la mormântul lui Lazar și face o rugăciune. Știi ce rugăciune face? Mulțumește Tatălui Ceresc. Tată, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Știam că totdeauna mă asculți, dar vorbesc astfel pentru norodul care stă împrejur, ca să creadă că tu m-ai trimis, că n-a murit degeaba Lazar. Că boala lui n-a fost spre moarte, ci spre slava ta. Demonstrează aici, la groapă, că tu ești Fiul lui Dumnezeu, că eu sunt Fiul lui Dumnezeu și tu ești stăpânul acestei lumi. Demonstrează-o, Doamne! Și apoi, parcă îl văd pe Domnul așa cu mâna întinsă, ca o șosea vie spre Lazar, o zis, Lazare, Lazare, vino afară. Trebuia să zică Lazar, cum să ies, Doamne, cum să vin? Că-s plin de tifoane și de unguente, că m-ați îmbălsămat după ceremonia iudeilor. Cum să umblu? Lazar n-a mai spus asta. A venit la viață, că cel ce l-a chemat era Hristos, viața. Și a zis, Domnul, dezlegați-l și lăsați-l să umble, că pe calea mântuirii nu se merge cu obiceiuri, cu ceremonii, dragi creștini, ci pe calea aceasta se merge cu o credință vie în Fiul lui Dumnezeu, care ne schimbă stările sufletești. Ce mai face învierea lui Hristos? Ce mai face, dragi creștini? Vreau să vă spun în această zi, ne schimbă relațiile. Ne schimbă relațiile. Iată ce a zis Domnul în dimineața slăvitei învieri, ce i-a spus Mariei. Maria ar fi vrut să-i cuprindă picioarele și Domnul a zis, versetul 17, nu mă ținea, Marie, nu mă ținea. I-a zis Iisus, până astăzi ați avut posibilitatea să vă atingeți de mine, să vă vindecați. Acum, Marie, nu mă ținea, căci încă nu m-am suit la tatăl meu. Mai trec încă 40 de zile și plec la tatăl meu. Dar vreau să vă spun după învierea mea, transmite și ucenicilor, se schimbă relațiile. Credeți că învierea Domnului ne schimbă relațiile? Poate învierea să ne schimbă relațiile chiar în seara asta unora de aici? Care n-ați avut o relație apropiată cu Hristosul cel înviat. Învierea vă schimbă relațiile. Iată ce a vorbit Domnul acestei femei. Ci du-te, du-te la frații mei și spune-le că mă sui la tatăl meu și la tatăl vostru. La Dumnezeul meu și la Dumnezeul vostru. Că învierea schimbă relații. Dumnezeul meu devine Dumnezeul vostru și tatăl meu devine și tatăl vostru. O, Doamne, îți mulțumim pentru relația asta. În seara asta avem tot dreptul să spunem rugăciunea domnească. Tatăl nostru care ești în cerul. Că învierea lui ne schimbă relații. Cea mai binecuvântată relație care o ai pe pământul acesta, știți care este? Poate vă zice cineva să ai relație cu un parlamentar. Atunci chiar ești un om fericit. Numai că mandatele astea sunt limitate și vin alții. Dacă aș avea o relație bună cu prim-ministrul țării sau cu președintele țării, chiar aș fi un om fericit într-o vreme de criză. O, dragii mei, îți relații trecătoare.
Cea mai bună relație e relația cu cerul, cu Fiul lui Dumnezeu. Spune Pavel romanilor, noi n-am primit un duh de robie ca să mai avem frică, dar ce am primit? Am primit un duh de înfiere care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Și Duhul nostru adeverește împreună cu Duhul lui Dumnezeu că noi suntem copiii Lui și suntem moștenitori. A venit la ei săi și ai săi nu l-au primit. Ioan capitolul 1, versetul 11. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică dacă îl primești în seara asta în viața ta ca Domn și Mântuitor, îți dă dreptul să te numești copil al lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul. Să-i declari credință că El e Mântuitorul, El e Domnul, că învierea Lui ne schimbă relațiile. Doamne, îți mulțumim că suntem copiii Tăi. Dacă ne-am pus nădejdea în Hristos numai pentru viața asta, dragi creștini, suntem cei mai nenorociți dintre toți oamenii, dar dacă ne punem încrederea în Hristos și pentru viața de dincolo, suntem cei mai fericiți. Că învierea Lui ne schimbă așteptările, învierea Lui ne schimbă stările sufletești, învierea Lui ne schimbă relațiile, că suntem copiii Lui și vreau să vă spun, învierea Lui ne schimbă și direcția. Ne așează pe calea mântuirii. Se arată Domnul femeilor în dimineața învierii și Evanghelistul Matei ne mai dă un detaliu și iată ce ne spune Scriptura. Capitolul 28, versetul 8. Ele au plecat repede de la mormânt, cu frică și cu mare bucurie. Au alergat să dea de veste ucenicilor Lui, dar iată că le-a întâmpinat Iisus și le-a zis, bucurați-vă! Ele s-au apropiat să-i cuprindă picioarele și s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis, învierea schimbă direcția. Nu vă temeți! Duceți-vă de spuneți fraților mei să meargă în Galileea, acolo mă vor vedea. Învierea ne schimbă direcția, că ne duce la întâlnirea cu Domnul nostru în slavă, în glorie. Nu cumva direcția ta până în seara aceasta a fost o direcție greșită? A fost pe drumul păcatului, pe drumul morții? Ți-ai permis să-ți bagi joc de tinerețea ta, de viața ta? Învierea lui Hristos vrea să schimbe direcția. Dacă Saul altădată mergea să se răzbune pe creștini și să-i aducă legați la Ierusalim, în drumul lui spre Damasc intervine Hristosul cel înviat și schimbă direcția. Din ziua aceea, Pavel devine apostol al neamurilor și predică despre Hristosul cel înviat. Fiecare am avut un Damasc al nostru. Frați și surori, probabil vă amintiți de ziua când Domnul v-a schimbat direcția, când v-a întâlnit în Damascul vieții voastre și v-a așezat pe drumul mântuirii. Mulțumiți în seara aceasta! Prieteni dragi, Hristos e prezent aici să vă schimbe macazul vieții, aleluia, să vă așeze pe drumul mântuirii. El e cale, adevăr și viață. Aleluia. Și cine merge pe calea asta, Domnul îi dă întâlnire în cer. Aleluia. Și le-a spus femeilor, e valabil și pentru noi, acolo, acolo mă veți vedea. Credeți că acolo vom vedea? Aleluia. Doamne, ajută-ne ca să avem parte de întâlnirea aceea. Aleluia. Pe plaiurile veșniciei, în țara aceea unde nu mai este moarte și durere, unde nu mai este tânguire și va fi o bucurie veșnică, care nu o să o răpească nimeni niciodată. Familiile vor fi reconstituite și vom fi în prezența Hristosului înviat, o veșnicie. Dar nu uitați, până atunci, trăim pe acest pământ al lacrimilor, al durerilor și trebuie să înțelegem că învierea lui Iisus ne schimbă așteptările, ne schimbă stările sufletești. Învierea aceasta, v-am spus în această seară, ne schimbă relația. Vrea să ne facă copii ai lui Dumnezeu, dar vrea să ne schimbe și direcția. În final, să ne ducă pe toți în cer. N-ați vrea, acum la final, să aducem o rugăciune de mulțumire Domnului. Să mulțumim Tatălui Ceresc că L-a trimis în lumea noastră pe Hristos. Să-I mulțumim pentru învierea Lui. Că învierea Lui ne mai dă speranță. Numele Lui să fie slăvit în veci. Vă îndemn să vă ridicați în aceste momente. Să plecăm capetele în semn de smerenie. Să mulțumim Domnului pentru învierea Sa, să-I mulțumim Domnului pentru jertfa de la cruce, pentru sângele care a curs pe lemnul de blestem, să mulțumim că ne dă dreptul să ne numim copii ai Săi. Și dacă aici sunt prieteni, oameni care încă mai sunteți rătăcitori pe drumurile vieții și că n-ați avut o zi în care să dați o mână de pace cu Hristosul cel înviat, recunoașteți-vă starea înaintea celui preanal și spuneți-i în seara aceasta, Doamne, sunt vinovat. Te rog, iartă-mă, Doamne, prin sângele vărsat la cruce, curățește-mă, spală-mă, Doamne, așează-mă și pe mine pe drumul mântuirii, Doamne, și pune și în mine, Doamne, această credință puternică în învierea Ta.
Vreau să fiu copilul tău. Declară-i credință în rugăciunea aceasta. Nu trebuie să-ți fie rușine. Unora le e rușine să ridice o mână și spune, eu să mă numesc pocăit, să redă de mine colegii, prietenii, cunoscuții. Dar vreau să vă spun, nu trebuie să ne fie rușine. Important e să privească cerul cu drag la noi și numele noastre să fie scrise în cerul. Recunoaște-te păcătos, cere iertare, declară-i credință ca să pleci de aici un om fericit. Aleluia!